Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să vă am alături la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii martie, perioada cuprinsă între 1 și 8 martie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe, vreau să mulțumesc din suflet tuturor celor care, ca de fiecare dată, sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare gest de apreciere, prin fiecare comentariu și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți aici pentru prima dată pe canal, eu vă urez un călduros bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că aceste mesaje vă aduc claritate, ghidare sau poate liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, să susțineți acest canal printr-un simplu like. Și acum trecem la lectura noastră și să vedem care sunt energiile pentru această primă perioadă de martie. Pentru voi, dragilor din Scorpion, ia să vedem. Interesant, interesant. Schimbări, dragilor, speranță, schimbări și un nou început. Foarte bun, aș spune. Haideți să vedem. Avem prima rună vikingă, Dagaz, Turisaz și Laguz. Dagaz îmi vorbește foarte mult de creștere, de a vedea lumina după o perioadă de întuneric, de acea trezire la viață, acel avans, acea transformare. E ca o reînnoire cu un nou început mai bun, în care vezi lucrurile mult mai clar, în care parcă ceva se luminează în viața ta și îți dă speranță. Este vorba de o schimbare pe care o vedem aici, o schimbare destul de în forță, destul de catalizatoare, care vă, cum să spun eu, vă dă o energie foarte bună, dar este o schimbare transformatoare care vine în viața voastră în această primă perioadă de martie. De asemenea, Turisaz îmi vorbește și despre puterea voinței, puterea voastră de a lupta, de a vă înfrânge anumite dureri și de a vă regenera. Este acea, ca să spun așa, acea forță protectoare pe care voi vă construiți împotriva tuturor energiilor negative care pot crea conflicte în jurul vostru. Sunteți cumva, vă folosiți practic de ceea ce voi aveți, de această putere de regenerare care vă ajută să vă vindecați poate de anumite lucruri din viața voastră sau pur și simplu să începeți un nou început. Laguz de fapt ne vorbește de interiorul nostru, de magnetismul vostru personal, de entuziasmul și pasiunea pe care o puneți în tot ceea ce voi faceți. Desigur, lăsând la o parte faptul că vă recuperați speranța, intuiția este și ea la cote destul de mari, cel puțin în această perioadă, așa cum poate mulți dintre voi, dacă nu m-ați urmărit, vă recomand să urmăriți lectura generală pentru luna martie. Până pe 20 martie încă avem un soare și niște planete importante în Pești, deci o energie de apă care pe voi vă ajută foarte mult încă din prima perioadă a lunii martie. Așa că avem parte de vindecare, de noi începuturi și poate, de ce nu, de o renaștere, de o redescoperire al propriului vostru potențial. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Scorpion în perioada 1-8 martie. Să vedem.
Interesant. Ia uitați ce ofertă bună. Încă de la început mergem foarte bine. Să știți că această primă perioadă din martie pentru voi ca și provocare vine cu o mare oportunitate, cu o mare șansă către a prospera. Cel puțin pe partea asta, în primă fază, pe parte materială. Nu știu, vis-a-vis de niște bani total neașteptați sau o provocare care vine pe parte profesională, da? O mișcare foarte bună, foarte promițătoare, care chiar dacă posibil să vină și cu o nouă responsabilitate, pentru voi este o veste bună, unii chiar pot obține un job cu o activitate nouă, dar creativitatea de care dați dovadă în această primă perioadă chiar vă poate ajuta. Resursele voastre se pare că vin karmic, deci avem un 6 de monede care efectiv ne vorbesc despre, cum să spun eu, ceea ce poate tu la rândul tău ai făcut într-un anumit moment din viața ta, cumva se întoarce la tine. Este acel 6 de monede karmic care reprezintă bunătatea, care reprezintă generozitatea și aș generaliza și aș spune că nu neapărat pe partea banilor, chiar pe orice aspect al vieții. Dar haideți să o luăm cu începutul, să mergem cum am început pe partea asta profesională, așa cum am mai spus, o mișcare promițătoare, o nouă responsabilitate, un nou job posibil care vine, depinde foarte mult de voi, cum profitați de această șansă care vi se oferă. E ca o poartă care se deschide pentru voi și desigur, depinde foarte mult cât de tare profitați de această poartă importantă care va avea loc în această săptămână, în această primă perioadă de martie. Resursele, așa cum am mai spus, pe plan profesional, vin pur și simplu, e ca și cum ceva se stabilizează la nivel profesional, apar, chiar dacă mici, poate îmbunătățiri, cumva astea vin datorită ajutorului primit din altă parte, dar pe care la un moment dat tu l-ai oferit în trecutul tău. Cumva, ceea ce tu ai semănat în trecut, din punct de vedere karmic, se întoarce la tine și te ajută, mai ales cu acest 8 de monede, te ajută să duci la bun sfârșit chiar și acele situații profesionale în care se implică mai multe responsabilități, le vei duce la bun sfârșit. Atenția la detaliu te va ajuta foarte mult și unii dintre voi chiar e posibil să aibă șansa de a pune mâna pe un post în care abilitățile și exigența sunt puncte forte, în care voi vă puteți pune în valoare ceea ce dețineți, atenția voastră pe detalii. Dacă vorbim de bănuți, până acum am vorbit un pic de partea profesională, dacă vorbim de bănuți, desigur sunt șansa, apar cel puțin șanse să se rezolve anumite situații legate de bănuți, posibil să vină, cum să spun eu, oferte de a crește un pic câștigul, ori pur și simplu o idee pe care îți va veni și care îți va aduce o sumă de bănuți în plus. De asemenea, cu 6 de monede, posibil ca voi să, nu știu, să cereți vreun împrumut sau vreun credit sau vreți să vă extindeți cumva, să faceți vreo investiție. Trebuie să vă spun că banii, cel puțin în această primă perioadă de martie, vor veni doar în urma muncii voastre, nu a norocului. Da? Iar chiar dacă, să zicem că vi se va restitui, să zicem, o anumită sumă de bani, va avea o nuanță karmică, va fi ceva ce în trecut cumva voi ați dat la rândul vostru și cumva bănuții ăștia într-o formă sau alta se întorc la voi. Cum de alminteri și 8-ul de monede prezintă
acest ajutor bănesc pe care voi îl așteptați, poate de ceva vreme sau la care poate vă ați fi luat gândul de la el, dar într-adevăr se poate rezolva o temă materială și în general așa o îmbunătățire din punctul ăsta de vedere financiar. Dacă vorbim de exemplu de dragoste, de relații, de sentimente, trebuie să vă spun că conexiunea este destul de bună în relația voastră și asta nu înseamnă că nu e loc de îmbunătățiri. Iar acest 6 de monede îmi spune că totuși va exista șansa unei înțelegeri, unui echilibru, unei armonii și unei egalități de forțe, ca să spunem așa, în care fiecare să-și dea seama unde a greșit, ce a greșit, dacă există ceva probleme. Cum de altminteri și optul de monede vine cu un îndemn, aș spune, pentru cei care sunteți foarte preocupați de muncă, de a face bani și cumva ați neglijat un pic relația. De ce? Pentru că e ca o mică lecție care spune, știi, trebuie să-ți faci timp și pentru relația în care vă aflați, pentru că alminteri pe termen lung poate avea de suferit, cum de asemenea e posibil ca unii dintre voi, mai ales cei care aveți ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, să aveți tendința asta de a cere perfecțiune celuilalt. În cazul acesta, cumva acest 8 de monede vine să spună că perfecționismul dus la extrem poate afecta negativ asupra relației, asta dacă se cer prea multe sau se pun prea multe condiții. Bun, dacă vorbim de cei singuri, pentru voi, dragilor, pentru voi se pare că ceva vă face să deveniți mai optimiști, cel puțin pe partea sentimentală și mult mai dispuși la schimbări. Ceea ce nu este rău deloc, iar 6 de monede ne vorbește de o persoană care ar putea apărea în calea voastră. Este o persoană, o energie karmică și pe care voi e posibil să o cunoașteți în această perioadă prin intermediul unor cunoscuți sau prieteni comuni sau persoane cunoscute comune. Optul de monede de asemenea vine cu cam mai mult sau mai puțin cam cu același avertisment. Trebuie să țineți cont într-adevăr și de prioritățile voastre, dar în același timp să analizați bine unde trebuie să puneți timp și energie și unde nu. Adică la fel, să vă preocupați poate mai mult pe partea asta profesională, materială și să nu prea vă faceți timp, că știți cum e, apare oferta, apare șansa, dar dacă nu te ocupi de ea la modul serios, e posibil să se și piardă așa cum vine, așa să plece. Haideți să vedem și ce ușă se deschide, ce poartă se deschide pentru voi, dragilor din Scorpion, în această perioadă 1-8 martie. Și ce să vezi, se deschide fix ușa iubirii, afecțiune, romantic, pasiune, devoțiune și tandrețe. Este probabil șansa voastră ori să redescoperiți iubirea și sub toate formele ei de exprimare, da? De afecțiune, de romanticism, de pasiune, de devoțiune, de tantrețe și lucrul ăsta să vă placă maxim, sau chiar se recomandă să faceți așa, să scoateți acolo de la sertărașul inimii voastre cel puțin una din aceste sentimente care formează iubirea. Acum, am pentru domnișoarele și doamnele mele dragi din Scorpion un mic mărțișor
sub forma unui mesaj special pentru ele. De ce? Pentru că avem 1 martie, care este mărțișorul, ziua mărțișorului, și avem 8 martie, ziua femeii, așa că pentru toate dragele mele, indiferent de poziția socială în societate, indiferent de ce rol jucați în familiile voastre, un mic mărțișor sub forma unui mesaj. De la mine, dragile mele, un la mulți ani de ziua femeii și fie ca această primăvară să vă aducă tot ceea ce voi aveți nevoie. Un singur lucru să nu uitați, că sunteți puternice și indiferent de ce vine în viața voastră, aveți potențial, aveți puterea să mergeți înainte. Și acum, haideți să vedem care este mesajul special pentru dragile mele din Scorpion sau cu legături importante cu această zodie. Un mesaj, te rog, pentru domnișoarele, doamnele mele din din Scorpion. Ia să vedem câte avem. 3, 4 chiar. Haideți să le parcurgem așa. Avem numărul 17 sau numărul 8, poate să vă spună ceva. Un număr masculin, yang, guvernat de către Saturn, care ne vorbește de lecții de viață, ne vorbește de ordine, de acel punct de unire între partea spirituală și materială. Putem vorbi de asemenea de ordine cosmică, de karmă, de ce nu, de destin, dar și de liberul arbitru. Cum de asemenea poate anunța o schimbare foarte importantă în viața voastră. Ce ne spune? Fii onestă cu tine însuți, fii cinstită cu tine însuți, cu ceea ce simți, cu ceea ce vrei să faci. Poate că sunt lucruri la care poate chiar vă mințiți singurele. Dar mesajul scurt este: fii onestă cu tine însuți. Mai avem numărul 10, interesant aici, numărul 10 care ne vorbește despre reînceput și definește foarte bine completarea unui ciclu din viața voastră și pregătirea pentru un altul nou. Dar ne vorbește, nu știu de ce mi-apare culoarea roșie, și avem aici iertare. O iertare pe care poate trebuie să o dați sau pe care poate o veți primi. Mai avem numărul 40. 40 sau numărul 4, care ne vorbește de stabilitate, este foarte interesant pentru că este un număr care combină cumva cele două energii opuse, energia feminină cu energia masculină. Îl avem pe Uranus, îl avem pe Saturn și ne vorbește foarte mult de arhetipul familial, de acea protecție, de cea care furnizează resurse, care reprezintă oarecum stabilitatea, ordinea și siguranța, dar îmi cer scuze, în același timp și analiza, responsabilitatea, controlul. La voi spune dimineața și se pare că lumea vă așteaptă. Este o perioadă tare bună în care voi să vă puneți în valoare atât energia masculină cât și energia feminină, să le folosiți la maxim, pentru că lumea vă așteaptă. Și probabil că este și un moment foarte prielnic pentru voi, ca voi să vă manifestați și poate să obțineți această stabilitate atât de necesară pentru voi. Cum de asemenea poate vorbi de cineva care cumva are grijă de voi, poate chiar de la distanță, și care vă aduce așa cu picioarele pe pământ atunci când simțiți că acesta fuge de sub picioare. Și încă o dată se repetă cifra 8, de care tocmai am comentat, la aceea de a fi cinstită cu tine însuți. Avem de data aceasta un mesaj, avem aripi: niciodată nu ai nevoie de aripi ca să poți zbura. Ce frumos! Sau, nu, cum să spun eu,
A zbura de fapt nu la modul propriu să te apuci, nu, ca o pasăre să zbori, ci pur și simplu să ai curajul să visezi, să manifestezi, să manifesti, îmi cer scuze, să mai încurcă de româna cu spaniola, mai pocesc un pic cuvintele câteodată, dar asta nu înseamnă că trebuie să te oprești să visezi, să te oprești să speri, să vrei, să ai, să duci la îndeplinire acele lucruri care pentru fiecare dintre voi, dragilor, este important. Și aș mai completa aici faptul că se repetă totuși de 2 ori cifra 8, tendința asta de a nu fi mulțumite vis-a-vis de voi și toată această căutare permanentă nu face altceva decât să vă facă și mai ambițioase, să vă dați seama că aveți o mare putere de a conduce, de a lidera, dar eu aș mai spune că 8 este și numărul reușitei, al puterii, este un număr karmic care aduce și un pic de ordine așa în viața voastră. Important este să nu rămâneți jos și dacă chiar vreți să vi se deschidă orizonturile, atunci nu renunțați să zburați, așa cum îmi place și mie să spun după fiecare lectură. Bun, dragii mei, cam atât, și dragile mele, cam atât am avut pentru voi pentru această primă perioadă din martie. Sper că aceste mesaje v-au adus un pic de ghidare, de claritate și, de ce nu, o nouă viziune asupra vieții. Eu vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine și până la o nouă lectură, când cu siguranță ne vom reîntâlni, desigur, nu uitați, zburați înalt, suflete frumoase, și lăsați atât credința, iubirea, cât și pacea să vă însoțească la fiecare pas.